Energia. Un concept atât de fascinant încât nici măcar nu știe să stea liniștit. Ce este energia? Dacă ai întreba un fizician, probabil ar spune că e capacitatea de a efectua lucru mecanic. Dar dacă ești ca majoritatea oamenilor, ai ridicat din sprâncene și ai întreba: și asta ce înseamnă? Și uite așa, începe magia. Energia e peste tot și o recunoști imediat când o vezi. De exemplu, o mașină de curse care zboară printre stele, o jucărie ridicată de pe podea sau, poate, cea mai pură formă de energie pe care o cunoaștem. Copiii, după ce au mâncat o găleată de jeleuri, și-au secat o fântână de cola. Există multe tipuri de energie: cinetică, potențială, termică, electrică, chimică, nucleară și, bineînțeles, energia interioară a părinților care se dedică să țină pasul cu copiii energizați. Electricitatea este, practic, o discotecă nebună pentru electroni, care n-au stare și sunt mereu pe fugă. Gândește-te la ea ca la o șosea supraaglomerată, unde electronii sunt șoferii care abia așteaptă să ajungă la destinație. 1. Electronii agitați. Sunt ca niște copii care au mâncat prea multă ciocolată și acum zburdă în toate direcțiile. Într-un conductor, cum ar fi un fir de cupru, acești electroni circulă organizat, mai mult sau mai puțin, de la un capăt la altul. 2. Bateria sau generatorul. Este ca un organizator de maraton care ține pancarta cu direcția: hei, electroni, mergeți în partea asta! Îi împinge să se miște prin circuit și le dă motivația necesară, adică tensiune, volți. 3. Circuitul. E ca un traseu de obstacole prin care electronii trec, întâlnind tot felul de chestii: becuri, unde trebuie să se dea în spectacol și să lumineze, rezistențe, unde li se pune frână și pierd din energie, sau chiar box, unde electronii cântă muzică sub formă de vibrații sonore. Dar să nu uităm de scurt circuit, momentul în care electronii o iau pe scurtătură, sar regulile și fac haos. E ca și cum ai pune toți copiii agitați într-o cameră mică cu bomboane și fără supraveghere. Se lasă cu stricăciuni. Și ce-i mai fain? Când electricitatea vine prin fulger, e ca și cum electronii ar spune: hai să facem un spectacol în cer? Fulgerul e practic o petrecere rave, cu lumină și sunet care zguduie pământul. Așa că lasă electronii să-și facă petrecerea în voie și bucură-te de spectacolul lor fascinant, pentru că fără ei viața ar fi cam statică. Energia termică este, pe scurt, petrecerea la care toate moleculele dintr-un material încep să danseze nebunește. Când un obiect se încălzește, moleculele sale sunt ca niște invitați care tocmai au auzit melodia lor preferată și încep să se agite, să sară și să se ciocnească unele de altele. 1. Temperatura. Este DJ-ul petrecerii. Cu cât ridici volumul, adică temperatura, cu atât moleculele dansează mai sălbatic. La temperaturi joase, abia se mișcă, ca și cum ar fi la o petrecere plictisitoare. 2. Căldura. Este invitația la dans. Când transferi căldură unui obiect, practic îi spui: hai, intră și tu în horă! Ea se deplasează de la zonele mai fierbinți, unde moleculele sunt în plină frenezie, către cele mai reci, unde petrecerea e cam mohorâtă. 3. Conducție, convecție și radiație. Sunt diferitele stiluri de dans. Conducția e ca dansul strâns. Moleculele își pasează energia de la una la alta. Convecția e dansul în grup, unde moleculele se mișcă împreună ca să răspândească energia. Iar radiația e stilul solo, unde căldura se duce direct prin spațiu, ca un dansator care vrea să fie în centrul atenției. Și ce-i mai tare? Dacă moleculele dansează suficient de tare, obiectul poate ajunge să se topească sau să fiarbă. Practic, își pierd complet forma inițială de entuziasm. Dar dacă le răcești, e ca și cum ai închide muzica, toată lumea se oprește și se calmează. Așa că data viitoare când simți căldura soarelui sau te bucuri de o cană de ceai fierbinte, amintește-ți că asiști la o petrecere moleculară de proporții. Pentru că, în fond, moleculele știu să facă cea mai tare distracție, chiar și la nivel microscopic. Focul este, practic, un party chimic între oxigen, combustibil și căldură. Gândește-te la el ca la un chef trăznit, unde fiecare invitat are un rol foarte important. 1. Combustibilul.
genul acela de prieten care aduce mâncare la petrecere. Lemnul, hârtia sau orice altceva inflamabil sunt aperitivele preferate. 2. Oxigenul, invitatul care nu lipsește niciodată, pentru că, fără el, cheful nici măcar nu începe. Vine din aer și se combină cu combustibilul ca să pornească distracția. 3. Căldura, DJ-ul care dă startul dansului. O scânteie, o flacără sau frecarea intensă fac ca toți să înceapă să ardă de chef. Când aceste 3 elemente se întâlnesc, începe reacția chimică de combustie. Combustibilul se predă și își rupe legăturile chimice, eliberând energie sub formă de lumină și căldură. Adică, bum! Flăcări și spectacol! Focul se laudă cu flăcările sale colorate, care depind de meniul petrecerii. Lemnul face flăcări portocalii. Gazul dansează albastru, iar dacă arunci săruri speciale, ai parte de un adevărat carnaval în culori. Dar atenție! Petrecerea asta se poate transforma rapid într-un haos necontrolat, dacă nu ai grijă de ea. Focul e ca un prieten prea entuziasmat. Îți încălzește casa, gătește cina, dar dacă îl lași nesupravegheat, îți poate transforma living-ul într-o grădină de scrum. Așa că, data viitoare când vezi o flacără, gândește-te că asiști la un party chimic elegant, unde toată lumea arde de entuziasm la propriu. Ce este energia? Putem împărți totul în 2 mari categorii: energia cinetică și cea potențială. Energia cinetică este energia mișcării. Orice mișcare, fie că vorbim de o mașină care merge drept, de o roată care se învârte sau de vibrațiile dansului unui flamingo la flamenco. Flamingo? Flamenco? Avem chiar și o formulă cu care o putem calcula. Energia cinetică este egală cu jumătate din masa obiectului înmulțită cu viteza la pătrat. Pe de altă parte, energia potențială este energia care stă la pândă. Este stocată și gata să sară în acțiune, ca atunci când întinzi un arc sau ridici un obiect împotriva gravitației. Dacă le liberezi, bam! Energia potențială se transformă imediat în energie cinetică, ca un toast care sare din prăjitor. Și totuși, cum s-a născut acest concept de energie? Newton a fost tipul cu ideile mari despre mișcare, dar nu era obsedat de energie. El credea că impulsul, masa înmulțită cu viteza, era cheia mișcării. Apoi vine Leibniz, rivalul lui Newton, care a spus: stai așa, nu-i doar despre viteză, ci despre viteză la pătrat. Filosofie pură, nu? Adevărul a fost descoperit de Émilie du Châtelet, care, experimentând cu niște bile care cădeau pe argilă, a demonstrat că energia depinde de pătratul vitezei. Săc Newton. Energia a început astfel lunga călătorie către glorie. Fizicieni precum Carnot, Joule și Maxwell, oameni cu niște minți extraordinare, au contribuit la înțelegerea energiei în toate formele sale. Însă a Emmy Noether a fost cea care a dat lovitura de grație. Ea a demonstrat că energia se conservă datorită unei simetrii fundamentale a Universului, și anume că legile naturii sunt constante în timp. Și gata? Asta e tot? Nu, nici pe departe. Energia, mult mai complexă decât pare la prima vedere și mult mai fascinantă decât un simplu capacitatea de a face lucru mecanic. Până acum, am discutat despre energie în contextul obiectelor cu masă, dar surpriză, energia nu se limitează doar la acestea. Chiar și fotonii, acele particule fără masă care transportă lumină, au energie. Da, acei mici curieri ai câmpurilor electromagnetice sunt pe lista VIP a Universului când vine vorba de energie. Așadar, pe lângă obiecte masive, și câmpurile în mișcare se califică pentru a intra în Clubul Energiei. Acum intră în scenă Einstein, cu celebra sa ecuație E=mc², care a transformat pentru totdeauna modul în care înțelegem masa și energia. Această ecuație spune că masa și energia sunt echivalente. Dacă masa și energia pot fi transmutate dintr-una în cealaltă, înseamnă că sunt practic același lucru. Hai să vedem! Dacă stăm să ne gândim la un obiect masiv care stă pe loc, undeva în spațiu, fără să aibă energie cinetică sau potențială, pare ciudat să spunem că posedă energie. Cum poate funcționa asta?
Răspunsul stă în ceea ce este masa la nivel fundamental. Masa unui proton sau neutron, de exemplu, provine din mișcările și interacțiunile particulelor aproape fără masă din interiorul lor. Imaginează-ți nucleul unui atom ca o tornadă microscopică, o furtună subatomică de particule în mișcare, toate ținute împreună de forțe puternice. Dacă masa este doar energie liprinsă, într-un loc fix, atunci chiar și obiectele care nu se mișcă posedă energie, sub formă de mișcare și forțe la nivel atomic. Această transformare constantă a energiei, din potențial în cinetică, din masă în mișcare, seamănă cu ciclul naturii. Pământul devine iarbă, iarba devine vacă, vaca devine om, iar omul, ei bine, praful se alege de noi. Totul face parte dintr-un dans cosmic nesfârșit. Dar stai, avem o situație. Deși energia este celebrată pentru faptul că se conservă, acest lucru nu este complet adevărat. În universul nostru în expansiune, există un fenomen numit energie întunecată, o formă de energie misterioasă care pare să crească odată cu expansiunea spațiului. Cu cât universul devine mai mare, cu atât energia întunecată crește. Și mai mult, atunci când lumina călătorește prin acest spațiu în expansiune, ea pierde din energie, devenind mai roșie. Acest proces, numit deplasare spre roșu, redshift în engleză, înseamnă că fotonii pierd energie pe drum. Einstein, prin relativitatea generală, a arătat că, în condiții în care spațiul și timpul sunt în continuă schimbare, conservarea energiei devine o problemă. Intuiția lui Emmy Noether despre conservarea energiei se aplică doar în contexte unde spațiu-timpul este stabil. Dar când universul însuși se schimbă, matematica trebuie să fie revizuită. Deci, ce este energia la cel mai profund nivel cunoscut? Energia este mișcare. Este câmpuri care interacționează cu obiecte, energia potențială și mișcarea acestor câmpuri, energia cinetică. Este un dans nesfârșit de transformare, o tornadă staționară la scară atomică sau un univers aflat într-o expansiune misterioasă. Energia este complicată, dar în același timp elegant de simplă. Este esența mișcării și schimbării. Și, ca întotdeauna, mai sunt straturi de descoperit. Fie că ești fascinat de energia întunecată, de acel dark energy, sau de modul în care fotonii par să piardă energie, sau de ce nu au fotonii masă. Mai avem de explorat ce se întâmplă cu energia în univers, cum se transformă dintr-o formă în alta și de ce nu putem scăpa niciodată de ea. Așadar, stai pe aproape, abonează-te ca să descoperim împreună cum acest concept, aparent simplu, ascunde secretele funcționării universului. În plus, te-ai întrebat vreodată din ce este spațiul făcut? Dar ce este timpul? Hai să aflăm!